În materialul de astăzi vom explora un concept revoluționar din lumea economiei comportamentale. Vom discuta despre cum micile ghionturi sau nudge-uri pot influența deciziile noastre zilnice și implicit financiare. De la alegerile pe care le facem în supermarket până la strategiile de investiții, veți vedea cum aceste mici intervenții subtile ne pot ghida spre un comportament mai bun fără a ne limita libertatea. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că o să vorbim despre originile acestui concept popularizat de cartea Nudge a lui Richard Thaler și Cass Sunstein și vom analiza concepte concrete din sănătate, finanțe și mediul înconjurător. Pregătiți-vă să descoperiți cum funcționează de fapt mintea umană atunci când vine vorba de a lua decizii și cum puteți aplica aceste principii pentru a deveni investitori mai inteligenți. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Considerați că sunteți predispus să alegeți o opțiune implicită, preselectată sau preferați să explorați toate variantele? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Acest video este al 18-lea din playlistul despre capcane mentale, mindset de investitor și trader. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Nudging effect se referă la acele ghionturi subtile care ne influențează alegerile fără a ne limita libertatea. Nu este vorba despre forțare, ci despre a ne ghida spre opțiuni care sunt în general mai bune pentru noi. Este o abordare elegantă care respectă autonomia fiecăruia. Un nudge, așa cum vom folosi termenul, este orice aspect al arhitecturii alegerilor care modifică comportamentul oamenilor într-un mod previzibil, fără a interzice nicio opțiune sau a le schimba semnificativ stimulentele economice. Pentru a fi considerată un simplu nudge, intervenția trebuie să fie ușor și ieftin de evitat. Nudge-urile nu sunt obligații, e vorba despre un impuls care sporește probabilitatea ca un individ să facă o anumită alegere sau să se comporte într-un anumit mod prin modificarea mediului, astfel încât procesele cognitive automate să fie declanșate pentru a favoriza rezultatul dorit. Conceptul a devenit extrem de popular datorită cărții din 2008, Nudge, îmbunătățirea deciziilor privind sănătatea, bogăția și fericirea, scrisă de economistul comportamental Richard Thaler și juristul Cass Sunstein. Acești doi specialiști au arătat cum putem folosi principiile economiei comportamentale pentru a ne construi alegerile. Gândiți-vă la viața de zi cu zi. Exemplele sunt peste tot. În sănătate, un spital pune scările colorate și atractive cu muzică în apropierea liftului. Aceasta este un exemplu de nudging simplu, dar eficient. Vă încurajează să alegeți scările, promovând un stil de viață mai sănătos și economic. La fel, în meniurile restaurantelor, afișarea numărului de calorii este un ghiont subtil către alegeri alimentare mai bune. În finanțe, majoritatea băncilor oferă opțiunea de a rotunji cumpărăturile și de a vira diferența într-un cont de economii. De exemplu, plătiți 4,50 lei pentru o cafea, iar 0,5 lei merg automat la economii. Acest nudge ne ajută să economisim fără a simți presiunea unui efort prea mare. Alt exemplu din mediul înconjurător sunt hotelurile care plasează un mesaj în baie pe care scrie 75% dintre oaspeții noștri aleg să-și folosească prosoapele de mai multe ori. Acest ghiont sau impuls subtil bazat pe normele sociale ne încurajează să facem o alegere responsabilă din punct de vedere ecologic. Nudging effect funcționează deoarece autorii săi, Thaler și Sunstein, au înțeles că noi, oamenii, nu suntem întotdeauna raționali. Ne bazăm pe intuiție, pe calea cea mai simplă. Această înțelegere este baza economiei comportamentale. În lumea investițiilor, acest efect este incredibil de util.
Să zicem că o platformă de investiții setează o opțiune implicită pentru a reinvesti dividendele. Ce face asta? Vă dă un ghiont subtil spre o strategie de investiții pe termen lung. Vă ajută să profitați de efectul dobânzii compuse fără a face un efort conștient. Acest concept nu este despre a vă forța să faceți o acțiune. Este despre a vă așeza pe o cale care, în general, este benefică pentru sănătatea financiară. Dar la finalul zilei, alegerea este întotdeauna a voastră. Nudging Effect este un instrument etic și transparent. Scopul său este să ajute, nu să manipuleze. În concluzie, înțelegând ghionturile sau impulsurile ușoare din jurul nostru, vom deveni mai conștienți de deciziile noastre, iar ca investitor putem folosi această cunoaștere pentru a naviga mai bine pe piețele de capital. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Pentru a mă sprijini, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre excesul de încredere în propria persoană, o altă capcană mentală pe care este nevoie să o conștientizăm.